Bine ai sosit la Casa Petri Roșia Montană, un loc care, de-a lungul timpului, a avut mai multe rosturi. A fost bancă, spital în timpul primului război mondial și cinematograf, iar în 1937 a fost cumpărată de strămoșii familiei Petri, care au lucrat în mineritul aurifer al zonei. Pentru a păstra memoria strămoșilor, am transformat casa într-un spațiu de cazare-muzeu, un loc care spune povestea satului prin ochii familiei ce trăiește aici de generații. Obiecte de familie au fost păstrate de-a lungul timpului și astăzi stau mărturie unor vremuri trecute, spunând povești prin simpla lor prezență. Aceste obiecte și povești au fost puse în valoare de proprietarul actual al casei, Adrian Petri, descendent al familiei, care îți va spune povestea lor. Expozițiile interioare te ajută să înțelegi Roșia Montană într-o manieră inedită, transformând o noapte de cazare într-o experiență de muzeu. Originile familiei pot fi identificate undeva prin secolul XVIII, când specialiști minieri și ingineri au fost aduși din interiorul Imperiului Austro-Ungar pentru a dezvolta industria minieră de la Roșia Montană. Atunci, minele erau gestionate diferit, iar minerii puteau obține titluri de cuxe, adică concesiuni pe părți din minele aurifere pe care le exploatau ca asociații sau individual. Dar hai să ascultăm o parte din istoria familiei. Salut, sunt Adrian Petri, proprietarul actual al acestei case din centrul istoric Roșia Montană, pe care am transformat-o într-un fel de spațiu cazare-muzeu. Avem mai multe camere în care se găsesc expoziții prin care o să afli o poveste din trecutul Roșiei Montane legată de familia noastră. Hai să spun și ție o parte din povestea acestei case, așa cum mi-o amintesc și eu, povestită de bunici când eram mic, însă tare rău îmi pare că n-am fost atunci mai atent ca să pot să-ți povestesc mai multe. Dar știi cum ești când ești tânăr, nu pui preț pe de astea, că ai impresia că le știi pe toate. Străbunicii au prins vremurile grele, dar oarecum bune din Roșia Montană. Au venit din regiunea Tirol, Austria, pentru a lucra în industria mineritului aurifer. Zona era stăpânită pe atunci de Imperiul Habsburgic, de la care au achiziționat părți din galeriile aurifere ale masivului cârnic, numite cuxe, prin care au primit drept de exploatare a aurului. Au muncit și au locuit aici. Au construit șteampuri sau stațiile de procesare a minerului aurifer, iar vremurile erau destul de bune. Atunci s-au construit majoritatea clădirilor importante din centrul istoric, chiar în târg erau diverse ateliere de haine cu croitori înscriși la Viena, grădine de vară cu fanfară, cazinouri cu seri dansante și mănuși de mătase până la cot. La venirea naționalizării, străbunicii și alți localnici deținători de părți de baie și cuxe au fost deposedați de proprietăți și au fost puși să-și dărâme instalațiile de prelucrare a aurului, șteampurile. Bunica se căsătorește cu un român, își schimbă numele, trece casa pe numele acestuia și reușește să salveze proprietatea. Practic își ia un fel de soț de împrumut. Iar frații ei sunt deportați la muncă în Siberia și Donbass. Bunica îmi povestea că la naționalizare au fost găsite și luate cu forța de la localnici aproximativ 2 tone de aur și au fost puși să-și închidă galeriile, să-și dărâmă șteampurile. Toată agoniseala lor a dispărut, iar în perioada comunismului, statul a deschis marile exploatări de suprafață unde tata a lucrat ca inginer minier. După Revoluția din 1989, exploatările au fost închise și concesionate unui investitor străin, Roșia Montană Gold Corporation, care promitea investiții pentru revitalizarea mineritului. Compania începe să cumpere proprietăți din sat și pe multe dintre case să le demoleze. Vedeam zilnic vecini sau prieteni care vindeau și plecau. Iar apoi ne sugerau și nouă să facem la fel, casele vor rămâne prinse la pustie și vom pleca pe bani mai puțin sau deloc. Deși am trăit o viață întreagă din minerit, părinții nu au putut fi de acord cu tehnologia minieră și proiectul propus, care ar fi însemnat distrugerea irevocabilă a zonei, motiv pentru care am decis să nu vindem. Bunica se stinge din viață în 2009, iar casa rămâne vreo 5 ani pustie. Compania cumpără intens proprietăți și astfel ajunge să dețină aproximativ 70% din sat. Noi oferim casa și terenurile pentru organizarea festivalului Fânfest, unde apar primele acțiuni împotriva mega-proiectului de minerit propus de compania canadiană. Și tot aici se conturează campania Salvați Roșia Montană, care duce la ample proteste în toată țara împotriva acestui proiect. Ulterior ne hotărâm să investim în turism, așa că transformăm casa în spațiu de cazare. Am renovat prima cameră, iar apoi, în funcție de cum au sosit turiști, am investit profitul pentru a deschide și celelalte spații. Sosesc turiști interesați de natură și istoria locului, așa că implicăm cât mai mulți dintre vecini prin a organiza împreună tururi ghidate, mese tradiționale și alte activități turistice, în speranța că vor vedea și ei un viitor în turism și vor investi în această direcție. În anul 2020 am fondat Asociația Roșia Montană Patrimoniu Mondial, prin care s-au dezvoltat diverse proiecte, restaurarea reclădirilor de patrimoniu, festivalul de muzică și teatru Roșia Montană Live și chiar acest proiect al turului UNESCO Roșia Montană, la care participi și tu acum. Proiectul canadian a fost oprit între timp.
iar zona a devenit sit UNESCO datorită bogăției sale culturale. Sper să rămână așa mereu și localnicii să profite de pe urma acestei clasări și să dezvolte afaceri sustenabile și durabile pe viitor. Aceasta este pe scurt povestea casei noastre, dar te așteptăm la noi la Roșia Montană, rezervi o cameră. Pentru a descoperi mai multe dintre acestea, poți să intri pe site-ul www.roșiamontana.eu, unde poți face o rezervare a unei camere sau poți să faci o rezervare a unui tur al muzeului din Pod sau unui tur ghidat. Să ne vedem cu bine la Roșia!